Administratorul unei societăți forestiere și de prelucrare a lemnului din județul Dâmbovița reclamă un presupus abuz făcut de polițiștii de la un post de poliție local, care i-ar fi confiscat materialul lemnos și l-ar fi amendat pe nedrept. Au venit, au făcut controle, dumnealor au spus că nu respectăm rampa primară, dar într-adevăr, eram la 500 de metri de punctul de la rampă, dar camioanele nu aveau cum să ajungă acolo. Având utilaje performante, utilaje care respectă normele de poluare și de exploatare în tocmai ultima generație, am decis să scoatem materialul la 500 de metri maxim distanță de unde aveam rampa dată de cei de la Romsilva. Fapt pentru care s-a făcut dovada că eram în area coordonatelor, eram în cercul unde ne permitea să emitem avize, nu depășeam perimetru. Cei de la poliție nu au vrut să țină cont de absolut nimic și au trecut la confiscarea materialului. Practic, ce se întâmplă în procesul de exploatare? Îl iau din pădure, îl duc în rampă, iar în rampă nu au putut camioanele să ajungă. Atunci am luat decizia să-l urc din nou pe forwarder și să-l duc la 500 de metri. De aici erau camioanele care îl încărcau. Practic nu există, nu rămâne nimic după o zi pe alta unde depozita materialul. Cei de la poliție au considerat că nu este legal, că materialul nu are proveniență, că este material fără proveniență, în ciuda faptului că le-am pus la dispoziție contract de achiziție masă lemnoasă, autorizație de exploatare în termen, nu au ținut cont de nimic și au confiscat materialul lemnos. Nu puteți să o confiscați. Nu are proveniență. Are proveniență, materialul provine dintr-un pachet în exploatare. Păi orice material provine la un moment dat. Nu, dar transportul sau deținerea pe drumurile publice sau nu oricare spațiu. Eu când am venit aici, mașina era staționată aici. Da. Unde a lui mi-a spus că are aviz de însoțire. Ce s-a întâmplat? Un abuz, cred că, în partea la autorități, după aici, după în zonă. Ați cubat materialul lemnos pe care l-ați încărcat în camion? Da. Cine l-a cubat? Stoica. Sumarul ne permite. Dacă sumarul ne permite, nu este nimic ilegal. Nu suntem pe drumul public. Nu suntem. Haideți să mergem și pe la platformă acolo. Nu suntem pe drumul public. Prin ceea ce mi s-a întâmplat mie și societății mele astăzi, vreau să fac un anunț important și vreau să ne audă și pe noi, cei din pădure, că noi lucrăm legal, nu lucrăm legal, tot hoți suntem. Eu nu pot să lucrez în stilul ăsta cu statul român. Vreau să fac un apel către domnul ministru și către secretarii de stat în silvicultură să ne audă și pe noi și să ne înțeleagă problemele, pentru că de câțiva ani de zile buni cei care fac exploatări sunt foarte alergați, în special de agenții verzi, care sunt așa numiți agenții verzi. Aș dori ca să fim auziți și cine greșește să plătească. Dar nu aș vrea ca niște sincope din legislație să ne ducă unde am fost dus eu astăzi. Agenții de la poliție nu au avut nici măcar cea mai mică intenție de a merge în teren și de a verifica de unde a provenit materialul. Ei au susținut mult și tare că materialul nu are proveniență și trebuie confiscat. Este o aberație foarte mare în atâta timp cât le-am arătat autorizație, le-am arătat contract, le-am arătat toate documentele pe care dumnealor le-au solicitat. Nu au vrut să înțeleagă absolut nimic din procedura de exploatare și de transbordare a materialului respectiv. Nu au acceptat niciun fel de dialog, inclusiv au venit reprezentanții Romsilva, șeful de ocol, tehnicienii de pe zona respectivă, pădurarii, nu au acceptat niciun fel de dialog cu absolut nimeni. Nu înțeleg de ce atâta răutate. Aș avea ceva de adăugat. Cioc, cioc, ne aude și pe noi cineva?
În urma controlului, societatea comercială a fost sancționată prin amendă și confiscarea materialului lemnos. Totodată a fost deschis un dosar penal pentru infracțiunea de fals informatic. La data de 14 februarie, polițiștii din cadrul secției numărul 4, Poliție Rurală Dragomirești, au fost sesizați prin Sistemul Național Unic pentru Apeluri de Urgență 112 cu privire la faptul că pe raza satului Decindeni se transportă material lemnos ilegal. În urma verificărilor efectuate, polițiștii au constatat că o societate comercială deținea peste 60 de metri cub de material lemnos, esență Gorun, în valoare de aproximativ 35.000 de lei, care ar fi fost depozitat la aproximativ un kilometru în afara platformei primare și a exploatării forestiere autorizate, fără a fi emise avize în acest sens. Materialul lemnos descoperit a fost indisponibilizat, fiind lăsat în custodia ocolului silvic Valea Mare, iar societatea comercială a fost sancționată contravențional cu amendă în valoare de 10.000 de lei. Totodată, polițiștii au întocmit un dosar penal pentru săvârșirea infracțiunii de fals informatic, faptă prevăzută de articolul 253 din Codul Penal, după ce un angajat al societății comerciale, în timp ce efectua verificări la fața locului, ar fi emis avize din aplicația Sumal și ar fi atestat în fals că materialul se transportă de la locul de exploatare, deși acesta se afla deja în zona unde se realiza controlul.